Noi acum am ajuns la bunicul acolo, Sofia. Aici le spunem florile. Așa. Aici au zis tu, mami, ca să le punem. Da, Ioana. Ce? Așa, punem florile astea de aici. Asta aruncăm. Asta punem aici așa. Așa. Punem și noi așa. Florile tale, n-au nicio valoare. Tu ăsta lui Mariano, îți mami dacă se face. Și caută borcanul ăsta la voi. Experimentă mâna. Ok. Punem aici înapoi la Marian. O să filmez dacă pun asta. Da. Ioana. Asta e măcar era nici Ioana, că aici nici măcar nu era foaie. Da, știi. Măcar aici nu era foaie. Era mea. Și de story. Uite tu, floarea asta e al bunicul, nu sau? Da. Da, tu aia sunt al bunicul, tu nu ai doar să Dă-mi coa. Una. Dă-le puțin asta. Aia e lui mamica. Da. Nu știu că scap pe mormânt. Aici să mormântat mama cu tata lui bunicul. Și aici bunica cu bunicul. O să fie și bunica mormântată, dar bunica încă nu e mormântată. Așa, nu merge. Bă, de asta pe Bagă mai bine acolo, așa. Na, Ioana. Sofia, am venit să mă în bătaie. Asta băga așa mai pe aici. Te bucătinem aici așa. Nu mai aici. Nu avem borcan acum. Da, știu, l-am pus eu acolo. Cel Marian. O să mă mica aici la bunicul. O să mă mica să se facește morți de la El Sisi. Dracu. Este a filmez acum. De ce? Uite așa. Nu, da. Așa. Ce bine istorie aici la noi. Așa. Vă las că... Cred că vă las. Filmez de